a emisiunii Semne și Simboluri. Sunt Ștefan Bratosin și împreună cu Mihaela Tudor am deosebită plăcere să reprimesc în cadrul acestei ediții a emisiunii Semne și Simboluri pe profesor doctor Sorin Danciu, căruia îi spun bine ați revenit la noi. Bine v-am regăsit în studiourile Speranța TV. Mulți dintre telespectatorii noștri vă cunosc, dar pentru cei care ne privesc pentru prima dată, vă rog pe Mihaela Tudor să vă prezinte în câteva cuvinte. Mulțumesc că bine v-am regăsit și în această săptămână. Vă reamintesc că Sorin Danciu este doctor în jurnalism și științele comunicării al Universității din Toulouse, din Franța. Are de asemenea titlul de master, o iau în ordine descrescătoare, obținut tot în jurnalism, obținut la École Supérieure d'Audiovisuel din Franța, la Universitatea din Toulouse. Este director al Direcției Județene pentru Cultură și Patrimoniu Național din Călăraș, vicepreședinte al Patronatului Presei din România, Romedia, și cred că mă opresc aici la această responsabilitate pe care o aveți, pentru că de ea se leagă cumva subiectul emisiunii noastre de astăzi. Pentru că aș dori în emisiunea de astăzi să vorbim despre presa locală. Toată lumea vorbește despre presa centrală, presa națională, însă cred că foarte puțini dintre cei care ne privesc știu că cea mai citită presă, în realitate, este presa locală. Și cred că nu mă veți contrazice. Mai ales că dumneavoastră sunteți un specialist în domeniul presei locale, nu numai din punct de vedere profesional, dar dumneavoastră ați scris și teza dumneavoastră, cercetarea dumneavoastră doctorală a fost legată de presa locală. De ce oamenii citesc mai mult presa locală decât presa națională? Chiar în momentul în care am susținut lucrarea în Franța, la Presse Locale du Maine de l'Assainissement à la Liberté, i-am surprins pe toți în momentul în care le-am demonstrat că dacă o luăm din punctul de vedere al tirajelor, chiar și în acest moment, atunci când vorbeam, asta se petrecea cu 4 ani în urmă, presa scrisă nu ajunsese în situația în care se află astăzi, dar chiar și în acest moment, dacă adunăm tirajele, de aici se pornește, pe tiraj, tirajele tuturor cotidienelor locale din fiecare județ și facem un tiraj comun, acest tiraj este cam de 14 ori mai mare decât tirajul celui mai vândut ziar din România, care este totuși un tabloid, pentru că și aici ne aflăm nu într-o competiție egală, atâta timp cât cititorii unui tabloid cu siguranță vor fi mult mai mulți decât al unui ziar quality. Asta pe de o parte. Pe de altă parte însă, dacă vorbim de criza presei, pentru că până la urmă despre asta vorbim, ea este atât la nivelul presei naționale cât și la nivelul presei locale. Sigur că presa locală este și mai lovită de tot ceea ce s-a întâmplat. Eu acum, fără a fi adeptul unei scenarite, aș putea să spun că atunci când unii conducători, unii politicieni au realizat că nu pot să scoată o lege a presei prin care să poată să țină sub control presa scrisă, că asta era o problemă, cu audiovizualul o rezolvaseră prin CNA, au inventat această dependență economică pentru ca presa scrisă să fie dependentă. Domnule Danciu, cine mai citește astăzi presa Asta vreau să vă spun. Pe de altă parte însă a apărut această competiție reală, de spuneam, dincolo de scenarită, a audiovizualului și mai ales a internetului, acolo unde eu am identificat în calitatea mea, să zic, și de cercetător al situației presei, există o uriașă confuzie în acest moment între instituțiile de presă, care au credibilitatea lor constituită de profesionismul celor care lucrează acolo, și un cetățean, un simplu cetățean, nici măcar un ziarist, care își face și el un blog și care, din punct de vedere al unui titlu și al unor materiale, este concurent de informație cu ceea ce înseamnă instituția de presă. Și de aici o uriașă confuzie, pentru că, zice, am citit eu pe net și apar tot felul de bazaconii neverificate, aruncate, poate manipulare, poate știu eu ce alte motive.
Cine mai citește presă scrisă? Păi hai să vă dau un exemplu. Jurnalul de Călăraș, dau acest exemplu pentru că este ziarul pe care l-am făcut și care face parte din jumătate din viața mea. E ziarul cu apariția cea mai îndelungată din zona de Bărăgan, are aproape 25 de ani de apariție neîntreruptă și care se vinde și în ziua de astăzi, sigur în tiraje mult mai mici decât în perioada de glorie anilor 90. El apare și pe internet și poate fi apare citit și pe gratuit. internet, deci dintr-o dată, da, dar vă dau acest exemplu, de-aia că îl dau. Ăsta este ziarul printat, da? Ziarul cel mare, ziarul de weekend, pentru că există și ediția de fiecare zi, care este cum e Jurnalul Național astăzi, într-o altă formulă. Acest ziar de weekend, care e ziarul cel mai vândut, el apare pe internet luni. Deci noi nu suntem sinucigași cum au fost cei din presa din altă parte sau de peste tot. Păi cine mai scumpără ție ziarul? Dacă vrea, asta e un motiv. Eu vă spun că nu mă mai ocup eu efectiv, dar strategia o gândim împreună că atunci când am timp de acest domeniu. Are loc nu știu ce întâlnire cu Moș Crăciun, dau un exemplu, sau are loc nu știu ce spectacol, nu știu ce festival. Am mers acolo o echipă care face fotografii grupurilor de copii cu Moș Crăciun sau grupurilor de copii cu iepurașul sau cu nu știu ce și apare în ziar. Sigur vor fi mămica, bunicul, tăticul, tantii care să duc, iau ziarul să-l vadă pe la mic, să nu știu ce. Deci trebuie să-i interesezi pe oameni. Chiar vroiam să intervin puțin aici, pentru că e foarte importantă observația pe care ați făcut-o. Specialiștii spun că este mult mai greu să scrii pentru presa locală decât pentru presa națională. Sigur. Pentru că în presa locală, oamenii despre care scrii sau instituțiile despre care scrii se află în proximitate. Într-un oraș cum este Călărașul, de pildă, cu 70.000 de locuitori, oamenii se cunosc inevitabil unii cu alții, se întâlnesc la piață și atunci cum gestionați toată povestea aceasta de proximitate și de cunoștință, de comunitate foarte apropiată? Am o vorbă veche de 20. Ca să nu se supere, ai scris despre cutare. Păi ce ai scris despre mine? De 20 și ceva de ani, e unul din elementele celebre pe care eu le-am impus. Eu nu mă duc la cârciumă, la marile bari, ziua națională și boboteaza și toate sunt urmate la român decât o petrecere. Nu mă duc niciodată la aceste întâlniri, nu că nu mi-ar plăcea sau că fac pe omul care respinge. Dar le-am dat răspunsul. Dom'le, nu pot să stau cu ăla la masă și pe urmă să-l înjur în ziar. Deci, eu am păstrat întotdeauna o distanță între mine și politicieni, în toate calitățile pe care le-am avut. După cum mă cunoașteți, eu folosesc persoana a doua plural, cu toată, deci de politețe, cu toată lumea. Foarte puțini sunt cei cu care vorbesc la pertu, prietenii mei poate din copilărie. În rest, cu toată lumea folosesc această formulă, mențin o anumită distanță. Nu poți să te iei cu ăla în brațe și pe urmă să zici că analizezi nu știu ce nenorocire care s-a întâmplat într-un ziar. Asta legat de instituții și apoi legat de oameni, pentru că vorbeați de oameni care, mămicile care apar cu copii în poze în ziar și așa mai departe. Da, aici de lucrurile exemplu, sunt mai simplu de gestionat. Am promovat și promovăm valorile zonei. Eu le-am promovat și la nivel național, am o relație cu părinți din toată România, am făcut gala românilor talentați de ani de zile și am avut totdeauna o relație foarte corectă cu acești oameni, pentru că oamenii ăia cheltuiesc bani, oamenii ăia își pierd timp acolo. Nu poți să-ți bagi joc de ei și atunci faptul că îi ajuți și faptul că îi ajuți necondiționat contează foarte mult. Pe de altă parte, repet, trebuie să te duci în așteptările omului. Exact. În acest moment, de exemplu, jurnalul nu are niciun concurent real. Au cam dispărut. Săptămânalele au devenit bilunare, lunarele au rămas numai pe internet, pentru că costă tipografia și așa mai departe. Și atunci, acum câțiva ani, mă uit câți 5, acum câțiva ani, m-am gândit, cum să fac eu concurent? Pentru ce mai cumpără lumea presă? M-ați întrebat dumneavoastră. Păi foarte multă lume cumpără presă pentru mica publicitate. În criza prin care trec oamenii, vând, mai și cumpără, mai caută, mai închiriază, mai nu știu ce.
Și atunci am scos un alt ziar care se numește Anunțul de Călăraș, ziar numai de publicitate și care a devenit concurentul celuilalt ziar. Și care este un ziar local. Adică local, lunar, săptămânal de publicitate. Toate informațiile cuprind județul Călăraș? Nu, aici sunt numai anunțuri de mică și mare publicitate. Informațiile din ăsta sunt în ziarul... Dar numai ale județului Călăraș. La județul Călăraș. Pentru că pe internet este mult mai greu să găsești condensată o astfel de informație de mică publicitate ca să pe care... fiu sincer, nici nu le-am dat voie celor care conduc, pentru că eu, nu fiind funcționar public, nu mă ocup de asta, dar nu le-am mai dat voie să facă site pentru acest ziar. Deci numai cine vrea, îl cumpără cine vrea anunțuri. În schimb, anunțuri sunt și aici, apropo, când mai vedeți pe cineva că vorbește de presă scrisă, întrebați-l, arată și mie pagine de mică publicitate. Aici, de exemplu, este plin de așa ceva. În perioada în care dispar ziare, de-aia vă spuneam, dom'le, este vorba să ai spirit de inițiativă, să ochești despre ce este vorba și echipa mea de la Trustul de Presă, Sorida Press, face asta. S-au dus s-au dus și în alt județ, de exemplu în Fetești, în Ialomița. Și acolo au pornit un nou ziar care se numește Ancheta de Fetești. Ăsta este numărul emblematic, primul, numărul 0, să-i spun așa, înainte de lansarea oficială, cu ocazia lansării Teatrului Horațiu Mălăele de la Fetești. Alți oameni extraordinari acolo, Marius Gavrilă, întemeitorul firmei Mix Music, care l-a apropiat pe Horațiu Mălăele. Ei nu aveau acolo o sală de spectacole. Și au făcut o sală de spectacole într-o centrală termică abandonată. Într-o centrală termică, pe banii privați, s-a făcut un teatru excepțional. O astfel de informație nu trece în presa națională. A venit în presa națională, dar pentru că aveau legătură cu ei. Dar trece oricum Sprijinim neobservat. proiecte, de exemplu. Uite, un proiect care e în plină desfășurare acum, Fii stare în orașul tău, care promovează valori din toată România. Și am făcut un ziar, ziarul Fii stare în orașul tău. Acum, de exemplu, s-a înființat un teatru, Teatrul lui Ștrengărel. Și atunci când au venit și mi-au spus, la ziar să întrebați, mă, nu vreți să le facem și un ziar? Că e altceva să te duci la un primar să-l convingi, dom'le, vrem să facem un spectacol pentru copiii din localitatea noastră, și am făcut ziarul lui Ștrengărel, care, editorialul lui, din primul număr, de cel puțin 100 de ori mai ieftin ca la fotbal, dar de 1000 de ori mai eficient. Că se aruncă bani în fotbal, dar nu e atât de eficient cât este, pentru că, să înțelegem despre ce vorbim. Ce piese de teatru se joacă aici? Păi se joacă păcală și tândală, se joacă piese sau povești pe care copiii nu prea le văd la nu știu ce canale de televiziune, unde se văd cu totul și cu totul alte lucruri. Deci, revenind la promovarea valorilor tradiționale și a spiritului național. Eu revin cu întrebarea mea, pentru că e o problemă... E o problemă reală, da, despre asta vorbim. Pentru toată presa scrisă de peste tot, sigur, nu numai din România și din alte țări, de ce sau ce face să mai simțiți nevoia de a imprima ceva când totul trece atât de repede și când totul poate să petreacă atât de repede pe internet și când toată lumea are tableta lui, telefonul lui în buzunar și poate foarte repede să intre... Eu n-am spus povestea până la capăt, deci eu v-am arătat aici ziare noi și așa mai departe. Dar trustul de presă pe care l-am înființat are în acest moment 6 site-uri. Deci avem 2 televiziuni online, avem a 4-a televiziune online din România. În 2006 am făcut-o, când toți spuneau, hai dom'le, ai televiziune, și am spus, ăsta e viitorul televiziunilor, măi băieți. Și atunci am făcut prima televiziune. Acum avem o televiziune online, 1+1 TV. Deci noi suntem în această direcție, nu ne opunem. Pe de altă parte însă există încă un resort care zic eu că nu este suficient explorat, pentru că sunt în continuare oameni care în weekend acolo iau ziarul și vor să vadă ce se întâmplă, ce s-a întâmplat, nu vor vedea niciodată la o televiziune. Luăm la întâmplare, hai să deschidem așa și să luăm un subiect... Tocmai vreau să întreb care sunt subiectele tratate. Vă dau un exemplu, că am zis că luăm la întâmplare. Se lucrează acum foarte mult pe străzile din Călăraș, este un proiect foarte mare, o situație, n-avem timp. Deci tot orașul a fost bulversat
forțat pentru ca să se schimbe instalația de canalizare și să se introducă instalații de apă. Deci în anul 2015, într-un municipiu reședință de județ, avem zeci de kilometri care n-au avut apă până în acest moment și canalizare. Tot orașul e varză. E normal, ca să fie bine trebuie să fie întâi rău, dar ce e senzațional? Sunt două lucruri foarte grave, am spus eu. Unu, că vă dați seama, timp de atâția ani, de 100 de ani, zicem de la Știrbei Vod, 150 de ani. Dom'le, nu s-a băgat canalizarea în 150 de ani pe toate străzile dintr-un oraș de reședință de județ. Și doi, când va fi totul gata, mai rămân 60 de kilometri care nu au încă apă, nu au fost în acest proiect. Ei, asta spune ziarul. Televiziunea locală n-are timp să facă asta sau, pentru rating, trebuie să ofere alte lucruri, probabil mai interesante pentru public. Anchetele de presă, iarăși, nu se mai fac la televiziune, nu se mai fac la televiziune națională decât foarte rar. Deși, dacă ați văzut, emisiunile care fac reportaje de televiziune au foarte mare succes, deci există oameni care vor să vadă așa ceva. Numai că, din păcate, și asta e problema, revenim la calitățile noastre de profesori, în jurnalism, au pătruns în presă foarte mulți oameni mult mai puțin pregătiți. Eu la cursurile de jurnalism aloc în fiecare oră un spațiu pentru teste de cultură generală. Fără cultură generală și fără o cunoaștere perfectă a limbii, nu poți să te dorești a fi jurnalist. Ori, vai mama mea, dacă mă uit la orice televiziune și încep să vorbească fetele, dacă ajung să vorbească liber, le-ați văzut, se blochează și așa mai departe. Au populat zona jurnalismului oameni îndepărtați de profesionalism, probabil și încurajat, pentru că una e să ai dăștia care spun probleme și te toacă și altceva este să pui fătuca microfonul și spui în cască ce să spună. Cum reușește ziarul local să... și vorbesc exact de experiența pe care, legată de ziarele pe care le-ați creat. Cum reușește să construiască o opinie publică și cum reușește să construiască o opinie publică care să fie vocală, să se audă la nivelul comunității locale călărășene? Pentru că în momentul ăsta e o cacofonie de voci. La noi, la români, din nefericire, cine țipă cel mai tare, ăla se aude. Că îmi dați exemplu legat de străzi. Asta e o problemă. Am avut acest exemplu cu manifestațiile care au avut loc la un moment dat în București. Și eu am spus, domne, rezonez cu ei, dar să nu facem confuzia. Domne, au fost în stradă 30.000 de oameni. Da, într-un oraș de 2 milioane de locuitori, ce înseamnă 30.000 de oameni? Dar, sigur, mesajul lor a fost foarte important și cine țipă, ăla este ascultat. De pildă, călărășenii sunt șoferi. Sunt și șoferi. Nu numai asta, dar m-ați întrebat cum construim opinia publică. Păi, să vă spun care este unul dintre secretele pe care nu le-am ascuns niciodată. Omul trebuie să se regăsească. Din cauza asta eu n-am devenit membru al niciunui partid. Pentru că dacă eu sunt cu partidul X sau Y, mi-am pierdut încrederea sau susținerea celui care urăște acest partid sau nu-i convine de acel partid. Deci trebuie să fii echidistant și să fii preocupat de interesul cetățeanului. Și atunci oamenii reacționează. Ce să vă spun? Dacă intrați pe Facebook, avem unde este pagina ziarului, o să vedeți cele mai multe comentarii sunt la aceste materiale cu străzi. Și ce m-a bucurat foarte mult, oameni care sunt reporteri la alte publicații, care nu abordează subiectul și care intră la noi cu comentarii și cu alte informații, ceea ce m-a bucurat foarte mult. Deci, practic, aveți un feedback pe rețelele sociale, și, dar pornind de la ediția scrisă. Da. Și mai tare, simpli cetățeni care se transformă într-un fel de reporteri ai ziarului, să ducă acolo, să certă cu acei constructori, fac poze, ne trimit pozele, noi le punem imediat, adică există această comunicare. De asta vă spuneam, vorbesc de presa scrisă, dar ne-am adaptat deja realităților cu care trebuie să fim contemporani, pentru că altfel dai din gură și rămâi așa. Puteți să ne povestiți una dintre cele mai bizare trăiri, întâmplări pe care le-ați avut în experiența dumneavoastră de jurnalism local? În ce sens v-ar interesa, că bizare am avut multe? Care vi se pare cea mai relevantă?
Cea care vine în acest moment în minte. Care vă vine? Era perioada aia, cred că începutul anului 2000, nu mai țin minte, pe acolo, când se dădeau marile tunuri, prosteau oamenii cu stilul ăla de dați banii la noi că vi mulțim de 100 de ori și așa mai departe. Unii mai șmecheri au zis, bă, s-a dus asta, că pusese Caritasul, lumea s-a cam prins. Și atunci au făcut către oamenii de afaceri. I-au luat, îi aduceau la București, îi prosteau pe ei, țineau într-o sală acolo, după care ăia vă dați seama că dădeau bani foarte mulți și au zis, băgăm aici 10.000 de euro, să spun, și în 3 luni de zile ai 50.000 de euro. Și am aflat că și ieșise scandalul, centrul afacerii era la Constanța. Dar se petreceau la București toate și puseseră botul și o grămadă de oameni de afaceri din Călăraș. Am intrat pe fir, am dat drumul unuia și pe urmă mai spun una foarte tare, scurtă, că se leagă de asta. Și în ziua în care a apărut ziarul, mă sună cel care făcea, pe vremea aia încă era Rodipetul, șeful Rodipetului, și mi-a zis, domnule, avem o problemă, a dispărut ziarul după piață. Cum? Zice, domnule, a venit unii și l-au luat cu sacoși, au luat în fiecare chioș toate ziarele. Mi-am dat seama că ăia au găsit, că nu exista Facebook pe vremea aia, internet, așa dezvoltat. Am dat sigur comandă în tipografie și am mai făcut un ziar, l-am scos pe ăla și am avut un efect extraordinar. Au venit ăia la mine, de la Constanța, să negociem, să nu știu ce, n-am negociat niciodată. Și o spun pe asta altă că e frumoasă, când a fost scandalul cu vântul, cu banii aia, când tot așa i-au păcălit pe oameni, Dumnezeu, drăguțul, mi-a trimis pe cineva care mi-a pus în mână lista cu cei care luaseră bani de la Călăraș și care erau de la conducători de poliție până la mari politicieni. Și nici în ziua de astăzi lista FNI nu a fost făcută publică. Singurul loc unde a fost publicat a fost la Călăraș, că am pus eu mâna pe ea. Și vreau să vă spun că am tipărit în acea zi de 3 ori ziarul și tot n-am reușit să-i mulțumim pe toți. Ne-am supărat definitiv cu niște mari personalități, dar am rămas cu gândul că am arătat escrocheria care a fost atunci, așa cum a fost ea. Aveți un slogan. Avem un singur prieten, adevărul. Vă spun și când s-a născut, în anul 2000, când un prieten a candidat pentru un anume partid pentru primărie. Eu am făcut un sondaj atunci, el fiind un prieten, făcând emisiuni împreună în perioada respectivă, și mi-a reieșit că el ieșea pe locul 3. Știți, primii doi se duceau în turul 2. Și el a venit foarte supărat la mine cu toată echipa lui politică și a zis, cum poți să spui asta, că eu am niște specialiști de la București care au făcut sondaj și mi-au spus că eu voi câștiga din primul tur. Și am zis, bă, dacă tu vei câștiga din primul tur, eu îți promit că nu mai fac în viața mea sondaj. Dar dacă vei fi pe locul 3, îmi dai mie banii pe care i-ai dat la șmechirea de la București? Stăm de vorbă în noaptea aia. Mă rog. Și atunci i-am zis, ține minte, pentru ce mi-ai spus că credeai că sunt prieten, păi dacă nu ți eram prieten, te puneam pe locul 1. Ziceam, dă-și tu niște bani aici să nu fac așa ceva. Și atunci, din acel moment, a apărut aici, pentru că, într-adevăr, mi-am pierdut mulți prieteni de-a lungul timpului, dar mi-am făcut și foarte mulți prieteni care au văzut că există și oameni corecți în zona asta a presei. Pe lângă acest slogan, mai aveți o... Iar am avut dreptate. Iar am avut dreptate. Păi, ce să vă spun, când au fost tot felul de balamucuri care s-au întâmplat în România în ultimii ani, ca să spun așa, pe multe nu că le-am anticipat. Știți că am făcut și niște filme, pentru că noi avem și o casă de producție cinematografică. De ce iar am avut dreptate? Pentru că oamenii așa capătă încredere. Când văd că le spui ceva și aia chiar se petrece. De multe ori oamenii au fost păcăliți în toți acești ani și în vremea aia altă, că acolo, mă rog, minciuna era pe față, deci au fost manipulați, iar manipularea, din păcate, se practică la greu și în acest moment și, din nefericire, din ce în ce mai puțină lume chiar se luptă și atunci bucuria asta și a cititorului, care capătă încredere, dar și a ta, care de cele mai multe ori ai fost contra curentului. Când ai spus, dom'le, vezi că aia ce se întâmplă nu urmărește ce spun ei. Ăla este jocul, de fapt. Nu dă pe ăla jos, se amenință unul pe altul pentru ca să facă împreună. Într-un ziar local, încrederea se poate pierde mai ușor decât la nivelul presei naționale? Într-un ziar local se poate pierde și fără să ai legătură cu ziarul. Ai făcut o boroboață tu ca persoană și cei de acolo te judecă pentru ceea ce ai făcut, nu neapărat. Aș vrea totuși să rămânem cu această concluzie, pentru că emisiunea noastră a ajuns la sfârșit.
că atunci când spunem adevărul, avem totdeauna dreptate. Adevărul este întotdeauna la mijloc. Vă mulțumesc, Sorin Danciu, pentru prezența dumneavoastră în această ediție a emisiunii Semne și Simboluri și am să vă ofer, ca de obicei, ultimul număr al revistei Semnele Timpului, pentru că emisiunea noastră se numește Semne și Simboluri. Știți că eu aceste emisiuni le preiau și pe televiziunea Călăraș 1 și pe 1+1 TV, dar unele din articolele din Semnele Timpului nu le-am preluat în totalitate, dar lucrurile interesante pe care le-am găsit aici le-am introdus, le-am propus celor de la redacție să le introducă și în ziar, pentru că, uite, de exemplu, mi-a picat acum pe pateurile vegetale, alimente periculoase. Așa este. Cât de puțin cunoști. Noi ce ții post și te devii sfânt. Știți cum este? Pentru că aici sunt o grămadă de conservanți și după 7 ani când îl dezgroapă este intact. Și este sfânt. Nu a fost conservat. Asta este. Dar, așa cum ziceam, dacă spunem adevărul, avem totdeauna până la capăt. Mă bucur că ați fost cu noi în această ediție a emisiunii Semne și Simboluri. Rămâneți în continuare cu Speranța TV, iar pentru săptămâna care vă stă înainte, fiți atenți la semne și simboluri.